dans de foc, motoarele turate, sunetul lor este tot. În Cluj sau Timișoara, cu BMW sau Dacie, pe drumul șerpuiete ne arătăm talentele. I wonder if you know how they live in Romano. If you see me then you mean it, then you know you have to go fast and furious. Fast and